Salut, sunt Țâncul și astăzi o să jucăm Grid 1. Bă, este un simulator de curse foarte bun, considerabil. Cel mai mult m-a impresionat la acest joc adevăr, subiectul cu cursa de 24 de ore. Deci dacă ai coaie și nu te piși timp de 24 de ore sau nu mănânci nimic 24 de ore, reziști 24 de ore să nu mănânci sau să te carci, pula mea, bagi în cursa de 24 de ore. Foarte interesant treaba cu cursa de 24 de ore. Nu multe jocuri pentru PC îți permite treaba asta. Bă, și considerabil are o grafică bună față de alte racing-uri. Bă, eu nu sunt expert în treaba asta cu vum mașini, dar nu. Cât e cât acolo, uite, vedeți? 24 cursă. Cursă de 24 de ore, fiecare lap are 3 minute. Uite, poți să setezi la 12 minute timp, la 24 de ore. Foarte interesant. Chiar mă impresionează treaba cu cursa de 24 de ore. Uite, facem o cursă de Formula 1. Uite, luăm cursul asta, facem 50 de lapuri, poți să faci maxim. Facem 5 lapuri ca oameni normali. O luăm pe gri. Nu. Basic, v-am zis că nu sunt bun, deci lăsăm pe basic și random. Da, nu, hai să începem. Bă, nu știu dacă am timp în 10 minute ca să pot să termin cursa, dar vom vedea dacă ne încadrăm, e perfect totul. Măturăm motoarele. Deja avem 100 la oră. Uite cum se duce cu calarii. Mamă, ce m-am dus. Am avut baftă să nu vă vezi nimic. Avem 220 la oră. Nu, hai, vedem pe mine. Nu-mi place din mașină, mă intimidează culoarea ei. Dar asta nu e Formula 1, cum știam eu. O mașină de Formula 1, mai nu. Gen. Hai, du-te în pula mea. Aha. Dă-i 900, 200, 230. Greu, tată, greu. Mă vezi că urmează o curbă de amituță. V-am zis eu. Mobilii că am fost bun și mi-a regresat repede. Bă, Grid 1. Bă, ce să zic despre el? A apărut în 2007. Eu le-am mai virtuți. Opa, derapează mașina. Bă, pentru anul 2007, ce pot spune, 2007-2008, și se juca Grid 1 era țapă. Gândiți-vă că mulți joacă multiplayer, cursa de 24 de ore și în 2013, deci. Eu mai mult l-am descărcat pentru cursa de 24 de ore, nu pentru grafică sau... Bă, dacă aș prefera să descarc pentru că... Oh, leu, fuck, morții, mă duc în pulă și tu. Dacă era vorba să descarc ceva pentru grafică, mă orientam pe un NFS de Run, care are grafică foarte frumoasă, pe un... ce joc să zic cu grafică? The Run... La zi. Mai e alte NFS-uri, cum ar veni Undercover, pentru anul de apariție și ala are o grafică foarte bună, în 2009. Să ne uităm că de Run în 2012, 2013, 2011-2012, nu. Între 2011-2012, da. Și nu. Hai că fim buni. Și o să dăm pe primul loc. Bă, știu că a apărut deja Grid 2, dar v-am zis, eu mă gândeam că sunt unul dintre aia care are coaie. Oh, căcat! Mi s-a bolit mașina. Păi avem timpul 6 minute să putem da din nou restart. Vedeți? Nu e grafică la el, să zici, mamă, ce grafică, nu am. Dar are niște cosmică ăsta că alte jocuri nu-s permite. Ați văzut? De exemplu. Poc! S-a stricat, gata, finish. Nu zic cu ăla. Nu sunt pe finish, nu știu.
Din cauza că am ajuns pe locul 7. Locul 8. Tu te-am văzut de galbăitul gratis. Hai din mine pe locul 1. Revenit că vreau să descarc Grid 2, puteam să descarc, să fac curse, dar eu nu sunt împătimit al curselor de mașini, deci nu-mi place mie, mai mult cu motociclete sunt, în realitate. Dar în joc, așa să joc jocuri cu mașini, nu prea. Bă, dacă aș fi ales grafică, futu Dumnezeu să futu. Dacă aș fi ales grafică, v-am zis, aș fi ales NFS de Run, Grid 2, Dirt 3. Da, și Dirt 3 e un joc super, frate. Credeți-mă, un joc super. Cred că o să fac niște gameplay-uri cu Dirt 3 în viitor. Ce posibil. O să fac. O să fac și niște gameplay-uri, cred, și cu Battlefield 3. Cu Fortnite 3. Bă, Fortnite 3 ce să spun. Noi jucăm aici racing și vorbim despre shooter. Bă, Fortnite 3 are o aventură a jocului super. Bă, ăla dau un joc adevărat, nu să zic eu. Și Battlefield 3 n-am ce să reproșez. Dar Battlefield 3, dacă vrei să joci ca lumea, joacă foarte multiplayer, nu că ești un single player. Eu, din păcate, n-am posibilitatea să joc multiplayer, că nu l-am cumpărat, nu l-am achiziționat în magazin. Da, nu. Uite și drift pe iarbă. Dă-i tată cu drift pe iarbă. Mai, 7 minute. Foarte bine, foarte bine. Op, bun. Frână bună. Uite cum merg cu 200, 220. Nu vrea să bage 230, e frică. Uite, deja când început să-mi placă și prețul ăsta. Se termină. Ce păcat. Zic copii de 230 să fiu mândru. Nu o prins. Oh, căcat. Nu spune, mă. Nu, băi. Eu sunt prost. Eu cred că sunt prost, frate. Cât morți, mă, mai aveam de mers, mă. Puțin mai aveam, mă. Ce că la 140 la oră m-am lovit. Am stricat 88%. Am stricat 50% din bord, din față, deci botul e pa. Ce să spun? Sunt bun, mă. Nu, ce că poți dai înapoi, dar eu nu văd că se dă înapoi deloc. E 7-8. Uitați-vă cum am făcut mașina praf. N-am ce să spun decât retare. Să ies din cursă, deja nu merită efortul. Din păcate am făcut-o praf. No, asta a fost și pentru astăzi. Din păcate sunt atât de bun la curse că ambele curse când le-am făcut m-am bușit. Știu că unii dintre voi ziceți, bă, fraiere, tocmai aveai speranță să faci cursa de 24 de ore. Da, o să fac. Dacă achiziționez un volan, ceva, niște volan, un volan, niște pedale, așa mai zici, poți să faci o cursă de 24 de ore. Uitați, asta e cursa de 24 de ore, poți să alegi ce mașină vrei. Uitați și un Lamborghini Murcielago, un Porsche 911 GT3 RSR, Aston Martin, Chevrolet, Corvette, încă un Corvette, Salar, nu știu ce mașină asta, Speaker, bă, mașini bune, ce n-am ce să spun. Vedeți, poți să joci pe 2 ore, 60 de minute, 24 de minute. Deci pe 60 de minute pe 2 ore, deci cu mașina asta poți să joci doar 2 ore. Și cu asta poți să joci 24 de ore, 12 ore, 6 ore, 4 ore, 2 ore, 60 de minute, 24 de minute, 12 minute. No, asta a fost și pentru astăzi. Ciao!